cularea sfergălilor că vine popa cu crușa. Ați bolul zi de cap! Zi să se ducem cinci de la mesă. Cală-l pe bunătă și pe bunătă și dezleagă Haita! E popa cu crușa bubuiva la orta. Fute-mă, Mariane. Harmața buzearu! Pau! Ele futu în gură. Necesit bumgi de tensiune. Ți-am dat la manet bumgi de tensiune ca să-mi iau bilet la Ianuș Azteca. Ești mecher, futu-te în gură, ești pur nasa, ai fuceai pe măta. Dau pula în măta, bă! Ai zis de mama futu-te în gură, na! Na, ce-ai calmat? Cred că da. Vrei să-ți mai fut una după cap? Yeah, Bate-ce Dumnezeu. Likey